Antonia Ionescu este colega noastră și artist plastic. Îi spunem pe această cale bună dimineața și bine ai venit la noi și Bună felicitări. dimineața, Antonia! Bună dimineața și vă mulțumesc pentru invitație. Și Sunt noi foarte îți mulțumim. fericită să fiu aici. Foarte frumos arată platoul nostru având, iată, lucrările tale. Văd că ești cantonată în zona portretului. Da, sunt foarte atrasă de portret și, în general, de tot ce înseamnă emoția umană și nostalgii, bucurii, trăiri în general. Antonia, spre rușinea mea să știi că până să văd în desfășurătorul numele tău, eu nu știam că tu faci treaba asta. Cum ți-ai descoperit această pasiune? De când a început? Practic a început de la 5 ani. După părerea mea este vârsta potrivită pentru orice copil să înceapă demersuri în aria artistică, dar a început datorită mamei mele, care a descoperit talentul și m-a dus și m-a ghidat foarte frumos pe acest drum și apoi, mă rog, am fost la Facultatea de Arte Plastice, secția pictură, am pictat cât am putut eu de mult și am rămas în acest domeniu, iar de curând am avut vernisaj la Galeria Simeza, unde am expus alături de grupul Prisma, din care fac parte, un grup de 9 artiști. Fiecare dintre ei are o experiență foarte vastă în domeniul artistic și, așa cum spune și denumirea grupului, suntem diferiți, dar ne unește această dragoste pentru artă și respect. Tu faci parte din echipa Dragoste de România și sunt curioasă dacă de-a lungul timpului ai primit inspirație și din această zonă, având în vedere că faceți cunoștință cu oameni deosebiți pentru fiecare interviu în parte. Da, este adevărat. Am fost inspirată și pe partea jurnalistică pentru, mă rog, să realizez portretele pe care le fac, pentru că am fost în țară, în lung și în lat, și am cunoscut oameni minunați, meșteri, oameni cu credință în Dumnezeu și da, este foarte inspirant pentru mine să întâlnesc fel și fel de oameni din toate domeniile. Cât de important este pentru un artist în procesul acesta și mă gândesc în faptul că are continuitate, cât de important este să aibă în jurul său oameni din aceeași breaslă? Foarte important. Este foarte important pentru că ne inspirăm unul pe altul, ne sprijinim și, de ce nu, ne tragem de mânecă. Vezi că poate nu o iei în direcția bună sau vezi că poate puteai să faci altfel și sunt oameni care au cunoștințe. Nu e ca și când e cineva din afară, că așa din afară e foarte ușor să influențezi și să spui, da, e foarte frumos, uite, eu fac asta. Dar un specialist, practic, altfel vede lucrurile și altfel te poate sfătui. Este foarte important și îi sfătuiesc pe toți să încerce să stea cu oameni ca ei. Și de-a lungul timpului descoperi că sunt foarte mulți oameni ca tine și asta este minunat. Crezi în critică constructivă? Crezi Foarte că mult. putem să primim opinii de la cei din jurul nostru? Sunt curioasă dacă ai primit reacții la lucrările tale în cadrul expoziției. Ai avut ocazia să surprinzi oameni vorbind despre lucrările tale? Da, reacțiile au fost foarte bune și sunt încântată, dar întotdeauna se poate și mai bine. Și avem proiecte anul acesta, vom expune în iunie la Muzeul de Artă din Târgu Jiu și am fost invitați și la Bienala de la Brașov din toamnă. Ce frumos, felicitări! Mulțumim! Cum îți alegi personajele pentru Asta lucrările am să tale? întreb Mă și eu. gândeam, ajungeam amândoi la această întrebare. Da, toată lumea este foarte curioasă. Sinceră să fiu, pur și simplu mi urmez intuiția. De exemplu, fetița aceasta am văzut-o la sala de sport și am făcut o poză, bine, cu permisiunea mamei, și mi-a plăcut foarte mult. Am zis, ea o să fie un tablou. Pur și simplu știu și am făcut, asta e mai veche, din 2016, cred. Efectiv știu, este o intuiție pe care o am. Practic, ochii tăi îți spun, văzând lucruri în jur și oameni interesanți în jur, tu vei fi următorul meu tablou. Da, așa este, chiar așa este. El este soțul unei prietene, este scriitor și profesor de engleză, știe o engleză mai ceva decât Shakespeare. Bianca face parte tot din grupul Prisma și a venit toată la mine și mi-a plăcut foarte mult așa cum îi stătea părul și șalul și am zis trebuie să te pictez. Cam asta este parcursul. Mai avem acolo o prezență feminină blondă. Da, este Beatrice Anghelache, face parte tot din grupul Prisma și îmi place, nu știu, mi-a plăcut așa cumva melancolia ei. Are o melancolie în suflet, iar aici este o altă prietenă din domeniul, să zic, credinței și efectiv m-a inspirat și chiar acest tablou se numește The Gratitude, recunoștința, și e așa ca un simbol al vieții, adică trebuie să fim recunoscători pentru ce ni se întâmplă și pentru
ce trăim, că viața, după părerea mea, nu este ceva așa by default, este un dar. Știi, nu cunosc personal niciuna dintre persoanele pe care le-ai prezentat aici, însă toți par cumva profunzi. Poate ei chiar sunt sau poate nu sunt, dar ai făcut tu să pară prin picturile tale. Eu cred că sunt și cred că fără să vreau văd profunzimea sufletului fiecăruia. Cum arată oamenii prin ochii tăi? Reușești să treci peste defecte mai ușor? Da, pentru că mă uit la ființa omului, nu la om. Omul de multe ori e dificil și îți mai dă dureri de cap, dar ființa este minunată. Și dacă te uiți la ființa omului, vezi tot ce e mai frumos. Și asta e tot ce contează, cel puțin pentru mine. Ce-ți dorești pe mai departe din perspectiva artistică? Ți-ai dorit, de exemplu, să predai? Da, mi-aș dori să predau. Am și început așa pe aici, pe acolo. La Dana Istrate m-a invitat la cursurile ei de desen și a fost foarte frumos. Dar aș vrea să predau mai mult, cred că, adulților, pentru că e la un alt nivel. Și cred că e foarte important să împărtășești ceea ce ai învățat de-a lungul vieții și să spui, să nu-ți fie teamă că cineva îți poate lua ceva, că nu-ți poate lua nimeni nimic. Oricum, în orice domeniu artistic, drumul este atât de lung și tu știi că și tu ești artistă și, practic, nu există scurtături. Trebuie să o iei pe drumul cel lung și cel adevărat. Și să ai curaj la finalul zilei. Să ai Umblă curaj. vorba prin redacție că echipa Dragoste de România este Pregătește un cu nou pedala sezon. accelerată la podea. Bineînțeles, Dragoste de România, lângă Dragoste de artă. Da, rămânem tot în aria artistică și la Dragoste de România. V-am pregătit surprize. De data aceasta, Oana Ioniță, cea mai simpatică cârcotașă, cum îmi place mie să-i spun, va fi în reportajul meu, pentru că mi-a plăcut foarte mult ideea ei de a susține cultura românească și prin Academia de Balet pe care am înființat-o acum 10 ani. Și dacă vreți să vedeți care este cel mai mare vis al ei, trebuie să urmăriți Dragoste de România din februarie, din noul sezon. Nu da din casă. Nu dau Ține prea și mult. pe noi pe jar. Ai avut ocazia să-i cunoști și pe cei doi copii ai ei? Sursa ei de inspirație? Da, am avut ocazia să o cunosc pe Isabel, pentru că era chiar la Academie și vreau să spun că pentru vârsta ei, deci are 12 ani, este foarte matură. Ea efectiv a predat altor copii care au și câștigat. Fantastic. Da, și are o aliură așa de balerină, e exact cum e o balerină, serioasă. Antonia, îți mulțumim tare mult că ne-ai vizitat astăzi și că ai împărtășit alături de noi și telespectatorii noștri această taină. Pentru noi așa am pus-o în această cheie, iată, fiind colegi de atâta timp, dar neștiind acest secret al tău. Îți mulțumim tare mult, mult succes în toate. Și eu vă ținem mulțumesc aproape. și nu uitați că până pe 28 ianuarie mai puteți vizita expoziția Noi și ceilalți și alte amintiri de la Galeria Simeza. Mulțumim tare mult!